single player, deci nu am venit cu alți oameni și pentru că am fost ocupat foarte mult, deci haideți să începem la treabă. Să-mi spuneți în comentarii dacă numele e jalnic sau nu e. De sau în schimbăm Minecraft. Deci mi-am ales un nume. Mai amintesc cum era numele ăla, da. X, da, ăla. X. Word. Seed Vanilla. Stați puțin că nu am terminat aici. Multe vanila standard. Biomuri mari. Biomuri mari. Deci, haideți să trecem la treabă, pentru că acum se încarcă lumea noastră. Deci să-mi dați like dacă vă place seria și dacă mai vreți episoade în continuare. Așteptați. Haide odată. Dar stați că durează prea mult. Asta e cum merge. Vreau să vă spun cel mai ciudat lucru la această serie care o avem noi este, voi vedeți cum arătăm aici? Stați că nu se mișcă. Voi vedeți? Suntem fată. Deci, dacă vreți, într-un episod spuneți-mi și voi dacă vreți să schimb moda noastră pe care o avem chiar acum. Spuneți-mi că vreau să o schimb. E ciudată, pe bune. Cum haideți că... Și îmi pare rău că se mișcă atât de greu, că am o problemă, dar într-un îl rezolv, vă spune. Într-un îl rezolv. Că nu am mult timp și avem multă treabă de făcut. Această serie, deci în acest episod o să strângem multe resurse. Foarte multe.
Acum așa, așa. Asta e nouă, scoatem aici. Punem 4. 4, ne rămâne una. Și bucăți de lemn. Așa. Nu avem nevoie de câteva bucăți de lemn ca să facem un crafting table. Bine, haideți, stați că merg și eu. După aceea stați că, uite, masa asta de lucru, nu știu cum se pune, că se pune cam greu. Dacă așa se mișcă, deci așteptați că rezolvă într-o lună. Da, și cred că nu o să vă placă să se miște așa chiar o lună, pentru că nu o să fie chiar așa fain. Sau bine. Să fie așa mai rău, imaginea rea. Deci nu o să fie prea frumos. Până atunci. Și mie chiar îmi place Adventure Time. Adică nu că e de copii, pentru că eu nu sunt copil, dar încă mai place, pentru că, uite așa, că o să fac o serie de Adventure Time. Deci, da, o să fac o serie de Adventure Time, deci să nu spuneți că e prea prost sau ce, că nu e chiar atât de tare, că e prost, nu arată bine. Deci să nu faceți asta, vă rog eu, pentru că să spuneți că așa nu merge, că nu e bună în seria noastră de Minecraft. Și să ne ducem să minăm. Deci în seria noastră că o să avem 9 serii. Oh, uite o foaie care o să fie magnifice. Hai plec de oaie de aici. Oaie ciudată. Și spun care sunteți voi aici. Hei, uităm, uităm. Ce face? Ia uiți toate. So, haia! Hai, stai. Că mine, acum o să minez. Păi ce mă și oițele astea că-s mici și chiar mai repede decât mine. Acum ai vină încoa. Vină încoa să te contonogesc de nu te vezi. Uităm, uităm. Gata, am cotonogit-o. Perfect. Și cum mai sunt? Mișca asta de ce o să găsim noi ceva. Deci hai mai întâi să ne ducem la cufăr. Că ar trebui să ne dea un cufăr ăsta. După cum presimt eu bine. Hai să ne ducem să minăm. Să facem alte lucruri. Uite aici cufărul. Uite-l, uite-l, uite-l. Ce bine că am găsit cufărul ăla. Că fără nu știam ce să ne facem. Că mie îmi plac cufările alea. Pentru că mereu îți dau lemn pentru început. Deci nu trebuie tu să le faci să dea astea la început. Trebuie ei să ți le dea. Adică e mai tare așa. Și o să vă arăt și în ce în seria aia. Dar mai întâi hai să vedem ce-i ăsta. Mult lemn. Nu mere. Să ne placă, nu ne plac merele. Pentru că ne facem golden apple. Pac, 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 pac. Ne facem golden apple. Deci nu mă întrebați de ce tușesc atât de tare. Pentru că sunt puțin răci, deci nu contează. Că nu pot țin foarte mult episoade, dar pot să
mai țin episoadele astea. Pentru că oricum pot să le țin. Da. Pentru că în ultimele săptămâni mi-a fost foarte rău. Deci nu e chiar atât de bine. Nu țin multe episoade. Dar lăsați că rezolvăm noi cumva. Mai că găsim și noi niște piatră, că aici nu ne dă nicio piatră. Că noi mergem și pe porc nu mergem. Și dacă vreți ne dăm creativ ca să ne luăm așa. Pentru că ne luăm un porculeț. Luăm porculeț din asta mic. Le schimbă tot ce o să ne trebuie să haideți. Uite acolo. Stai că nu-i bun. Binez. O să avem nevoie că în episodul 25 o să ne facem ferma. Și nu spuneți că voi sunteți plictisiți de ferme. Pentru că mie îmi plac. Am foarte multe episoade cu ferme în Minecraft. Pentru că mie îmi plac fermele. Așa, pun aici. Mai punem aici. Aici și aici. Acum am terminat patul. Pe aceea ne facem un golden apple. Când ne facem un enchantor, ne facem golden apple enchantate. Deci o să fie mult mai tare. Bine. Asta că nu trebuie să ne apucăm. Deci asta a fost tot pentru episodul de astăzi. Ne mai vedem și atunci ne mai vedem că mai lansez